Bună, oameni buni, și voiam să vă spun, dacă ați văzut acel cont în care am zis eu că o să filmez pe acel cont, să știți că nu mai filmez pe acela, tot pe acesta o să filmez. Și astăzi ne mai jucăm Plants vs. Zombies 2 și am o plantă specială pe care nu am plătit, ci a trebuit să fac 7 zile de aici, de la mapa asta, și acum sunt la Wild West, că pe aia la alta am terminat, am făcut off camera. Și am câștigat niște plante și aici. Da, acum vreau să vă arăt ce plantă specială am. Nu am plătit deloc pentru ea. Uitați-o! O am! Ce voiam să-i dau boost! Ce-mi doream eu asta! Ce-mi doream! Dar nu pot! Mi-o fi dorit eu, dar nu! Stai că nu iau asta. Mai iau asta. Să mai iau asta și cred că asta presupun. Și hai să începem. Restart. Am uitat. Îi din asta cu dinamita aia în fund. Trebuie să îl iau pe ăsta. Acum suntem pregătiți. Acum și această plantă numită Torchwood. Adică asta. Nouă. Bun, să mut asta aici. Haideți să meargă mai repede. Bun. Și aici. Bun. Hopa! Să dau să fie mai încet iară, că nu vreau să pierd aici. Știți, da, ce vreau să zic. Nu vreau să pierd cu planta asta nouă. Mai ales cu asta. Nu vreau să pierd cu ea. Binișor mergem până acum. Opa. Trebuie să-l punem ăsta. Uh-oh. Da! Opa, am uitat că e din asta. Bum! Yes! Bun. Merge binișor până acum.
Bun. Perfect. Aici e o problemă mărișoară. Revin. Și am revenit. Iai. Salvez aici. Ia. Ei, mamă. Ce-am făcut? Ai. Eu ce-am făcut? Ce-am făcut? Ioi. Ioi. Revin. Și am revenit și acum. Bam. Yes! Am reușit cumva să supraviețuim. Îți surprins cum am reușit să supraviețuim. Efectiv surprins cum am reușit să supraviețuim. Bă. Hey. Am reușit să supraviețuim, asta contează. E ăla cu pianul ăla să învinge greu, dar dacă am torchwood. Noi din ăla cu dinamita îl iau pe ăsta, așa, numai ca să iau și să umplu pe aici și da. Ce să zic? Hai să începem runda asta. Merge binișor. Oh. Înțeleg. N-am ce să fac. Ioi. Bun.
Ioi. Bă, dar ce m-am speriat. Ok, nu am probleme cu alea, decât să supraviețuiesc. Ioi, cum a venit aia pe acolo? Ai. Trebuie de la început. Serios acum. Ai, serios. Serios, trebuia să vină încă una din aia cu găinile care încă nu au scăpat. Bun. Nici n-am apucat să pun un torciu. De fapt am reușit să pun unul, dar l-am pus prea târziu. Da, am făcut acolo niște greșeli, dar lasă că se rezolvă greșelile. Revin. Și am revenit. Bă, dar efectiv am apăsat acolo. De ce nu mers? De ce nu mers? Ok, revin după ce am terminat runda asta. Și l-am terminat. De fapt, la runda după care am întrerupt videoclipul fix atunci. La levelul ăsta. Deci, înainte de levelul ăsta, atunci am întrerupt videoclipul. Bă, deci singura chestie ca să pot să câștig aici era ca să fac rost de 1000 de bănuți ca să pot să dau putere, să pot să iau mâncarea aia pentru plante și după aia să dau la floarea aia dublă a soarelui. Și după aia era ușor. Și acum îmi zice, don't lose more than 2 plants. Să nu fie mâncate mai multe decât 2 plante. Bă, asta o să fie grea.
Asta o să fie grea. Tătuțule, asta o să fie grea. Oi. Asta o să fie grea. Sau simplu, nu asta. Asta. Și asta. Oh, wow. Wow, ei, ei. Și le iau pe astea alte numai ca așa că să umplu pe aici. Nu iau torchwood. Using cherry bomb. Nu folosesc pe cherry bomb. Folosesc asta. Ne. Punem pe din ăla ca să nu... Ca să pot să mut așa, să nu fie prinsă. Haide tu care te miști. Tu. Dă-mi raze de soare, te rog, am nevoie rapid. Am nevoie oare, te rog. Te rog. În sfârșit. Haide, mă, am nevoie de 2 raze de soare. Haide. Bun. Da, yes. Să verific ceva. Oh, nu mai facem aia. Nu mai facem. Haide, trebuie numai asta să-l batem. Să nu ajungă să nu mănânce electric. Bun. Bine, bă, a fost ușor. De stai ce aici? Ce mi-a dat? Unlock Talnut. N-am înțeles ce-o zis acolo, n-am apucat să citesc tot. Fully repair damaged defensive plants by planting on top of them. Nu știu ce-i. Am înțeles ce zis, dar nu știu ce vrea să zică. Și din ăla cu dinamita lui. Serios acum. Stai un pic, că nu-l folosim acum pe Torchwood.
nici pe ăsta, că folosim pe ăsta. Lightning read. Riduri! Riduri! Ridurile păcii! Să-i dau boost? Eu nu vreau să-i dau boost. Nu aș vrea să-i dau boost, dar nu pot. Nu pot să... Ca așa cu videoclipuri. Să văd videoclipuri și să-mi dea... Și apropo, dacă ați auzit niște chestii ciudate, niște fâșieli, să știți că eu acum sunt pat. Să luăm și asta și let's rock! Revin și am revenit și luăm o putere din asta lui Nalnat. Stai ce? Bine, nu știu ce era. Ai, am uitat să iau ăla care îngheață. Haide, mai dăm un din asta care curentează. Perfect. Mersi, gentlemanule. Gentlemanul meu preferat. Op, să fac, op, să fac, op, să fac. Nu fac. Bun. Opa, că nu mănânci tu din asta. Nu ai voie, Nutella, că e prea târziu. E seară. Nu mai ai voie, Nutella. Bun. Yes. Uh-oh. Yoi. Off. Revin. Și am revenit. Acum fac asta. Hop, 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 hop. Yoi! What happened? Revin. Și am revenit. Cumpărăm un din asta.
Eu, aici o să fie o problemă. Bun, nu mai e problemă. Bun. Și am câștigat. Următorul level. Don't let the zombies trample the flowers. Ai, le urăsc astea. Îmi plac numai când îmi dau așa mai multe. Când îmi dau așa să aleg eu plantele și să le dau și să le plantez cu soare, nu-mi place. Să lasă că fac eu, vreau eu să fac ceva. Vreau eu să fac ceva să fie mai interesant. Vreau să mergem aici. Bine, dă-mi-le astea. Dă-mi-le astea odată mai repede. Mai repede. Că fac videoclip aici. Stai un pic. Stai un pic. Stai un pic că puteam să-i dau upgrade la wood torch. Puteam să-i dau upgrade la acel lemn, acel log în flăcări. Pot să-i dau și upgrade la ăla. Pot să-i dau upgrade. Bine, haide mai repede odată. Haide odată. Că a trecut un minut. De fapt chiar 2 sau 1 jumate. 1 minut jumate de când tot deschid aici. Bun, uite aici vreau să vă arăt. Dar la orice ăsta. Ăla, de alea îmi plac mie. Ui, uite. Ăștia însă. De asta. Și din ăsta. Îl știu. O, din asta. Yop. Hop, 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 hopa, hopa, hopa.
revin. Și am revenit. Și am câștigat. A fost un picuț cam greuț. Da, bine a fost. E bine acum. Și-am și torciud. Ce fain. De ce m-ai dat de aici? Stai că mai am aici niște chestii. Hai să-l jucăm. Păcare. Ai, pai ăsta. De jos. Vreau să-l joc ăla de jos. Oh, scuze, revin. Scuze, nu am observat că nu am oprit filmarea. Revin iar. Și am revenit și acum... Bun. Deja am făcut din acest level. Și acum... Bam! Eu nu ar fi trebuit să fac aia. Stai! Și acum l-a făcut. A făcut de data trecută când am jucat la ăsta și facem ultima parte, care bineînțeles că o să fie colosal de grea. Survive while evil potions boosts. Serios că-i din ăsta. La ăsta nu o să supraviețuiesc. Serios. Chiar nu o să supraviețuiesc. Nu pot acum să-l pun. Uite acum o să pot. Bun. Nu. Ce v-am zis că nu o să supraviețuiesc? De ce nu mi-a dat frunza aia înflăcărată mai repede? Serios acum? De ce nu mi-a dat-o mai repede? Trebuie de la început.
Ai, că o să vină un din ăla uriaș. Ai. Și serios că îmi dai să încep cu plantele astea două. Serios acum. Alea primele care le-am primit două. Și apropo, planta asta care face vârtejurile astea de foc, să știți că este o plantă nouă. Nu știu cum se numește, știu doar că este nouă. Atâta tot. Bine, asta este chiar un pic greu, să știți. Chiar nu este ușor. Din asta! Revin. Și am revenit. Bun, și acum bam! Yes! O să trăiesc cu asta până târziu. Este lag aici, dacă voi nu vedeți, să știți că la mine este lag mare. Iai, iai, iai. De ce nu m-am uitat acolo? Nu contează. Nu contează. Că nu mai facem acolo. Earn coins. Yes. Revin. Stai, bă, că nu puteam să-i facem level up la Torchwood. Dar putem la altceva, deoarece... Oare nu la asta, că oricum dat la fel de damage, zic eu. Stai un pic la Torchwood. Nu zice. La asta knockback. Nu.
important, toughness, rezistență. Bine. Dă și puțin damage. Puțin damage chiar dă, să pare că. De asta că damage dă 10. Și asta, la fel, dă la fel de mult damage ca și ăla cu curent. Ai, Doamne, dar asta că dă la fel de damage. La ăsta oare să dau upgrade? Asta e la ăsta. Stun. Duplication. Darkness. Bine. Și ăsta. Nu contează. Ok, hai să îl upgradăm ăsta. Ok, mai avem încă bani. Și acum nu mai avem destui bani. Dar stai, nu-mi zice. Și cam asta a fost videoclipul de astăzi și ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa!